Crank 3? S-a filmat scena, parcarea, adrenalină. Da? Eu am călcat toată noaptea în bani. Facem pariuri, Nu scoate. asta e faci după pe YouTube. Tractorul. Aia că filmam când intra, dacă puneai pe YouTube. Aveai 20 de stele, nu uite la gheroani. Ne căcam pe noi pe ăsta. Hai, hai! Dar nu ai filmat, uite, ești prost. Taci din gură! Ce pula mea, n-am voie să filmez? E loc public, ai înțeles? E fură care m-a filmat. Ce mașină furioasă, ia? Dar nici n-are așa mult gaz în rezervor ca și... N-ai motorin, vin ce tare. Bă, eu nu cred că am greșit filmul, ăsta e Fast and Furious 5. Că vine nervos când parchez. Da. Era scena aia când o întoarce cu mâna de mână, dar nu că... Da, încetul ăia. Ăsta-i Vin Diesel, dragă. Hai că mea îl văd pe toate patinează. Băi. Gata, gata, o scos. Este! Bara, n-are nimic, asta îmi bag pula aia. Aia, uite. Toader, Vin Diesel! Fii atentul la el. Stai scos-o repede, rugăță! Bara e bună, ăia. Bă, da, veniți de la nuntă sau mi se pare? E mai tunat așa, că așa e Need for Speed, nu? Deci trebuie să plătesc. Par radiatorul. Da. La radiator. Parul n-are nici. Parul n-are nici. La motor? Nu. Lista motor.